Inteligența emoțională este o componentă deosebit de importantă atunci când vorbim de prevenirea abandonului școlar. Bine ați venit la cursul nostru Prevenirea abandonului școlar. Inteligența emoțională, piesă lipsă din educație, un program acreditat al Casei Corpului Didactic Ilfov. Sunt Simona Gabriela Luca și am să vă conduc pașii prin această prezentare care abordează tematica abandonului școlar. Din această perspectivă a inteligenței emoționale, haideți să ne propunem să înțelegem termenii, să definim conceptele. Ce este inteligența emoțională? Inteligența emoțională reprezintă acea capacitate fundamentală de a recunoaște, gestiona și exprima în mod adecvat atât emoțiile proprii cât și pe cele ale celorlalți. Este o componentă care transcende cunoștințele academice și care devine esențială pentru succesul în viața personală și profesională. Sunt concepte pe care le cunoaștem cu toții, sunt dezvoltate de cercetătorul Daniel Goleman și sunt actualizate, se lucrează mult asupra lor. Care sunt componentele cheie ale inteligenței emoționale? Autocunoaștere emoțională, autoreglare, motivația intrinsecă, empatia și abilitățile sociale. De ce este esențială inteligența emoțională în școală? Este esențială și foarte importantă pentru că ea contribuie la creșterea performanței academice în școală, contribuie la dezvoltarea unei reziliențe emoționale, la crearea unor relații interpersonale sănătoase și a unui comportament prosocial. Intrăm acum în studiile dezvoltate printr-o întreagă disciplină academică, aceea de studiu colaborativ pentru dezvoltarea socioemoțională, denumită CASEL, Consorțiu pentru Învățare Academică, Socială și Emoțională. Și vedeți cât de complexă este această problematică, ce a fost definită într-un mod circular, în centrul căreia se situează învățarea socioemoțională, apoi cu cele 5 arii de autocunoaștere, autogestionare emoțională, luarea deciziilor, abilități de relaționare, conștiință socială, apoi mediul, cadrul în care se produce această învățare, școli, săli de clasă și comunități. Vedeți cât de importantă este această alianță a tuturor până la comunitate pentru învățarea emoțională și nu întâmplător se spune că este nevoie de un sat pentru a crește un copil. Conexiunea vitală pentru prevenirea abandonului școlar. Este important să abordăm ciclul vicios al lipsei de susținere și să le oferim susținere elevilor noștri, să putem identifica factorii de risc ce ne pot conduce la perspectiva unui abandon școlar al unui elev, și anume lipsa unor relații semnificative cu un adult din școală, cu elevi, cu copii, cu colegi, prieteni, sentimente persistente de neadecvare și incompetență academică, nu sunt bun de nimic, imagine de sine distorsionată, izolare socială, anxietate cronică, absența unui scop sau sens în învățare pe care îl poate da fiecare profesor la fiecare disciplină de studiu, experiențe de eșec repetat. Și se produce deconectarea emoțională, scăderea performanței, creșterea absenteismului și abandonul școlar. Sunt mai multe teorii pe care le avem în vedere atunci când discutăm despre prevenirea abandonului școlar. Una dintre aceste teorii, care sunt foarte puternic vehiculate în prezent, este teoria atașamentului în context educațional. Construirea unui atașament sigur, ideea că în școală, fie dirigintele, fie învățătorul, fie un profesor de orice disciplină sau consilierul școlar, să devină acea figură de siguranță în clasă care să continue această relație de siguranță emoțională și de atașament pe care o avea copilul în relațiile cu părinții lui sau cu persoanele de îngrijire atunci când era mai mic. Această persoană să-i ofere
siguranță, predictibilitate, disponibilitate emoțională, validare, protecție și încurajare. Pentru a dezvolta un atașament securizant care are multiple beneficii și anume putem enumera încrederea în propria capacitate și capacitatea de a învăța, cooperare spontană și implicare activă, curajul de a cere ajutor atunci când întâmpină dificultăți, reziliența mai mare în fața eșecului și capacitate de autoreglare. Dacă este să abordăm teoretic cele 3 sau 4 stiluri de atașament, am găsit o imagine foarte sugestivă, un infografic pe sântpărinte.ro, aceasta este sursa, și vedeți aici tipul de atașament sigur sau securizant, tipul sau stilul de atașament nesigur ambivalent, nesigur evitant și dezorganizat. Implicațiile practice ale atașamentului în clasă. Este important tonul relației profesor-elev, acesta să fie plin de încredere, de susținere, de încurajarea responsabilității și mai ales în momentele de vulnerabilitate. De asemenea, este importantă predictibilitatea și anumite rutine consistente, să stabilim structuri clare pentru activități, să nu intervenim cu foarte multe surprize, mai ales neplăcute, să menținem consecvența în așteptări și în consecințe și să anunțăm schimbările înainte ca acestea să apară. Reglarea emoțiilor prin educație. Elevii sunt învățați să-și regleze emoțiile prin coreglare cu adultul. Atunci când profesorul rămâne calm în fața unei crize emoționale, elevul învață prin observație, prin imitație, faptul că emoțiile intense sunt gestionabile. Construirea unui climat fără frică și rușine, în care să putem să celebrăm efortul, nu doar rezultatul, să discutăm deschis despre propriile greșeli și să eliminăm competiția care uneori poate să devină toxică. Teoria autodeterminării în educație, o altă teorie puternic vehiculată în momentul de față, pe social media și în general la noi, este teorie construită de Deci și Ryan, actualizată în 2020, deci sunt teorii foarte actuale. Această teorie demonstrează că elevii se motivează autentic și durabil atunci când li se satisfac nevoile psihologice fundamentale, nevoile de bază, cele 3 nevoi psihologice de bază, și anume autonomie, nevoia de a avea control asupra propriilor decizii și acțiuni. Elevii care simt că au o voce și au o putere de decizie în procesul lor de învățare devin mai implicați și mai responsabili, pentru că oferă opțiuni, iar profesorii oferă opțiuni în metodele de lucru, permit autodeterminarea obiectivelor și respectă ritmul propriu de învățare al fiecărui elev. O a doua nevoie de bază este cea de competență. Elevii au nevoie de a se simți capabili și eficienți în activitățile pe care le desfășoară. Succesele mici, repetate, construiesc încrederea și motivația intrinsecă. Și relaționarea este vorba de nevoia de apartenență, de a avea conexiuni semnificative cu ceilalți, atât cu colegii, cât și cu persoanele adulte semnificative. Așadar, profesorul cultivă spiritul de echipă al elevilor, creează momente de conexiune emoțională și valorizează contribuția fiecăruia. Inteligența emoțională întâlnește autodeterminarea. Iată cum transformarea elevului prin susținere integrată determină conștientizare emoțională, autoreglare și autonomie, implicare autentică, reziliență și adaptare. Sunt recunoscute beneficii concrete și foarte semnificative ale acestei abordări, și anume responsabilitatea crescută din partea elevilor, implicarea activă, participarea devenind spontană, nu forțată, posibilitatea de gestionare a efectului eșecului pe care îl poate întâmpina elevul în învățare, dezvoltarea unei motivații intrinseci și construirea unor relații mai sănătoase. Un alt model care
aduce o contribuție semnificativă la tot ceea ce înseamnă construirea unui climat de încredere și dezvoltare psihosocială în cadrul educației este modelul PERMA pentru bunăstarea elevilor. Modelul PERMA are la bază aceste 5 elemente: pozitivitate, angajare, implicare, construirea de relații sănătoase, oferirea unui sens, dezvoltarea unui sens pentru învățare și ultimul accomplishment sau realizare, experiența succesului autentic. Implementarea acestui model PERMA în clasa modernă, în care elevii simt că pot să pună întrebări fără teama de a fi judecați, pot să facă greșeli văzute ca fiind oportunități în învățare și nu ca niște momente stânjenitoare sau problematice, pot să-și exprime opiniile chiar dacă fac notă discordantă, sunt diferite de ale celorlalți, își permit să fie vulnerabili, să recunoască atunci când au nevoie de ajutor și să exploreze, să experimenteze fără frică de eșec. Putem vorbi de normalizarea greșelii ca parte a învățării, pentru că acest model creează contextul pentru învățarea autentică socioemoțională. Acest model PERMA creează infrastructura perfectă pentru dezvoltarea competențelor socioemoționale și anume, empatia crește prin relații autentice, autoreglarea se dezvoltă prin implicare, reziliența se construiește prin parcurgerea procesului care duce la realizări, iar sensul în învățare dă o direcție și o motivație. Și acum un moment de reflexie. Care dintre cele două modalități de organizare a clasei corespunde modelului PERMA? Modalitatea modernă, pe care o vedeți în partea stângă a ecranului, sau modalitatea clasică, așa cum erau așezați elevii în învățământul tradițional? O altă cercetare pe care am inclus-o în abordarea noastră este cea legată de latura emoțională a învățării. Acest cercetător, Reinhard Perkin, oferă una dintre cele mai interesante și mai moderne, actuale abordări prin care se caută explicații privind puternica, extraordinar de semnificativă implicare emoțională în tot ce înseamnă învățare, și anume determină atenția sporită, consolidarea memoriei, o motivație intrinsecă crescută, dezvoltarea unei gândiri creative și flexibile. Pe când emoțiile negative, uitați cât de multe efecte pot avea. Puteți găsi întregul filmuleț explicativ în linkul de sus de pe ecran. Dezvoltarea inteligenței emoționale se poate realiza atât la nivel individual cât și la nivel de clasă. Dacă abordăm dezvoltarea inteligenței emoționale la nivel individual, vorbim de câteva etape, și anume identificarea emoțiilor, capacitatea de a le denumi, de a le înțelege pe deplin, capacitatea de tolerare a unei tensiuni emoționale, fie generată de furie, fie de frustrare, fie de așteptare, autoreflexie ghidată și rutine emoționale zilnice. Și avem aici o serie, vedeți, de rutine, de instrumente practice pentru elevi și în paralel roluri pe care ar trebui să și le asume profesorul în acest sens. Dacă vorbim de inteligența emoțională la nivel de clasă, profesorul are la îndemână câteva elemente, câteva etape pe care le poate utiliza, și anume la fiecare întâlnire să facă un așa zis check-in emoțional, da? Câteva minute alocate pur și simplu pentru a înțelege, a valida starea emoțională a elevilor. Conversații scurte, 1 la 1, în care să poată să relaționeze cu câte un elev în mod individual. Reguli construite împreună, un climat fără rușine și etichetare, capacitatea de a elimina din vocabular etichetele, de a le recunoaște și de a putea avea un dialog sau o gândire în care evaluarea, logica aceasta evaluativă să se stingă cât mai mult sau să nu apară în exprimare. Da?
să ofere un feedback descriptiv, nu judecăți asupra unei persoane luate global. Vedeți beneficiile pe care le poate aduce un climat educațional pozitiv, atât pentru elevi, pentru profesori, pentru învățare, facilitând menținerea în școală. Profesorul ca regulator emoțional al clasei. Profesorul poate să joace rolul unui termostat emoțional, pentru că una dintre cele mai puternice descoperiri din psihologia actuală, socială, este fenomenul de contagiune emoțională. Vedeți, de asemenea, Emotional Contagion Theory din 2020, din care înțelegem că emoțiile se transmit rapid și adesea inconștient între oameni, mai ales într-un grup închis, micuț, așa cum este clasa. Așadar, profesorul care este calm, imprimă calm, transmite calm. Profesorul empatic generează empatie. Predictibilitatea profesorului creează siguranță, iar entuziasmul profesorului inspiră curiozitate. Așadar, autoreglarea profesorului constituie o competență esențială, iar profesorul însuși trebuie să-și dezvolte propriile strategii de gestionare a stresului. Un citat care îmi place foarte mult este acela: copiii poate nu-și vor aminti ce le-ai predat, însă nu vor uita niciodată cum i-ai făcut să se simtă. Comunicarea fără judecată în abordarea non-violentă. Observ fără să judec, exprim emoția mea, clarific nevoia mea, formulez o cerere coerentă și sunt explicate moduri prin care apare această comunicare non-violentă, non-judgment, care nu se bazează pe judecată în clasă. Responsabilitatea fără agresiune. Elevii se simt ascultați și validați, primesc explicații clare, au alternative și opțiuni, înțeleg consecințele reale, primesc sprijin pentru reparație în cazul greșelilor. Și iată un set de întrebări pe care dumneavoastră puteți să faceți stop cadru și să le citiți în detaliu. Climatul de siguranță psihologică se constituie de asemenea, vedeți ca o floricică aici, din aceste elemente: a avea o voce liberă, a putea pune întrebări fără frică, a primi un feedback constructiv, a privi greșelile ca resurse, a cere ajutor ca fiind un demers legitim și experimentarea încurajată. Dintre rutinele emoționale utile în clasă, tipuri de activități și modalități de abordare psihopedagogică. Avem termometrul emoțional, jurnalul de 2 minute, reflective closures, încheierile cu o reflexie, semaforul emoțiilor, cutia vreau să știi, pauzele de respirație ghidată. Dezvoltarea responsabilităților elevilor este o etapă foarte importantă care contribuie și ea la obținerea unui sens, unui rol pe care fiecare și-l găsește în acest mecanism al clasei și care îl ține aproape de acest grup cu plăcere și cu încredere și cu entuziasm. Acorduri și așteptări clare, obiective mici și realizabile, autoevaluări regulate, roluri și sarcini în clasă pentru fiecare, mentorat între colegi, autonomie crescută. Ce nu funcționează în dezvoltarea responsabilității, puneți dumneavoastră stop cadru și citiți mai departe. În concluzie, inteligența emoțională putem spune că este un fundament al educației echitabile și o resursă extraordinară, poate cea mai importantă resursă psihologică legată de prevenirea abandonului școlar, și studiile arată faptul că un nivel înalt de inteligență emoțională face ca un procent de 80% dintre elevi să rămână în sistem, să aibă o creștere de performanță cu 40% și conflictele să se diminueze de 3 ori. Ce face inteligența emoțională posibilă? Vedeți, crește motivația, crește siguranța psihologică, oferă curaj, construiește relații autentice și susținătoare și contribuie la o învățare reală și transferabilă. Așadar, putem conchide faptul că inteligența emoțională nu este un lux pedagogic.
Inteligența emoțională este esența educației care transformă vieți. Așadar, prevenirea abandonului școlar nu începe cu programe complexe sau cu investiții masive. Începe cu un profesor care vede elevul ca pe o ființă umană completă, cu emoții legitime, cu nevoi reale și cu un potențial infinit. Începe cu recunoașterea că educația nu este doar despre transmiterea de cunoștințe, ci despre cultivarea de ființe umane echilibrate, empatice, reziliente și capabile să contribuie pozitiv la lumea din jurul lor. Aici puteți accesa un chestionar al nivelului de inteligență emoțională adaptat la gimnaziu și liceu. Puteți să-l descărcați din Google Docs, de la acel link, îl aveți și aici ca imagine. Și cu aceasta vă mulțumesc pentru că ați fost alături de noi în acest demers de explorare a inteligenței emoționale. Simona Luca sunt și vă așteptăm la o altă sesiune în care să descoperim noi aspecte interesante legate de educație, interesante și actuale. La revedere!